Azi vom vorbi despre o entitate care este cel puțin la fel de puternică ca Dumnezeu. Help me, God! De-a lungul istoriei, un număr mare de cărți au fost interzise deoarece conțineau diverse adevăruri sau povești incomode. Astfel de cărți au fost sistematic vânate și distruse de reprezentanții bisericii sau ai statului. Unele exemplare au fost chiar otrăvite, dând astfel cărților reputația de a fi blestemate, întrucât cei care le citeau au ajuns să moară din cauza otrăvurilor fatale. Așa a fost cazul cărților care menționează sau povestesc despre entitatea cunoscută sub numele de Il Separatio. Biblia menționează următorul pasaj. Dumnezeu a zis să fie lumină și a fost lumină. Dumnezeu a văzut că lumina este bună și a despărțit lumina de întuneric. Potrivit legendei, această separare dintre lumină și întuneric a luat forma unei entități cunoscute sub numele de Il Separatio, adică separarea. Eu sunt Cătălin Constantin și voi sunteți pe canalul Ce știm despre. Dați-mi și mie, vă rog, un like la acest video și apăsați clopoțelul de abonare. Această entitate nu era considerată nici bună, nici rea. În schimb, reprezenta neutralitatea perfectă și absolută. Deoarece această legendă a plasat a treia entitate la jumătatea distanței dintre Dumnezeu și diavol, biserica medievală nu dorea ca oamenii să înceapă să întrebe care entitate este cea mai puternică, Dumnezeu sau Il Separatio. What? Lucrurile s-au complicat și mai mult pe măsură ce textele medievale discutau despre puterile acestei entități. Potrivit legendei, puterea lui Il Separatio era absolutum, adică absolut. Cu o asemenea descriere, nu este de mirare că biserica medievală a interzis toate cărțile care îl menționau pe Il Separatio și Inchiziția a vânat pe toți cei care au îndrăznit să-i rostească numele. Prin urmare, Il Separatio a ajuns să fie cunoscut sub numele de Anonimus. Anonimul, cel fără de nume, cel care nu ar trebui să fie numit. Spunându-i în acest fel, a oferit oamenilor un mijloc de protecție împotriva Inchiziției. Cu toate acestea, aproape toate cărțile care includeau entitatea au fost distruse. Din puținele înscrisuri care îl menționează pe Il Separatio și care au rămas până în prezent, se pot indica două exemplare principale: Compendium Augmentum și Codex Lugubrum. Prima carte spune povestea lui Il Separatio și a războinicului Ashor, în timp ce a doua spune aceeași poveste într-o formă diferită și mai detaliată. Codex Lugubrum a supraviețuit în două exemplare și schimbă numele războinicului feroce care îl întâlnește pe Il Separatio în Amantes. La începuturile timpurilor, odată cu separarea luminii de întunericul absolut, s-a creat o graniță. Această graniță este entitatea Il Separatio. Există chiar și o statuie a lui Il Separatio la Praga. Codex Lugubrum redă povestea unui cavaler de origine nobilă pe nume Amantes, de fapt un asasin de profesie din secolul al XII-lea, plătit de regi și aristocrați pentru a-și lichida dușmanii, era renumit ca fiind unul dintre cei mai profesioniști asasini ai vremii sale. Nu dăduse niciodată greș și ucidea pe oricine, oricând, oricât de înaltă i-ar fi fost funcția. Printre victimele sale se numărau regi, principi, ducese, inclusiv fețe bisericești marcante. Era plătit de venețieni, genovezi și de oricine își putea permite să-l angajeze. Acest asasin are o revelație în jurul vârstei de 50 de ani. Își dă seama că unul dintre regii pe care îi omorâse era un om cum se cade, care doar își apăra poporul și nu și-ar fi meritat moartea. Din acel moment, cavalerul asasin își schimbă mentalitatea. Rând pe rând, începe să se răzbune pe toți cei care îi comandaseră crimele. Trecând de la unul la altul, înțelege că un personaj foarte important pentru comandanții ucigași era un călugăr bătrân care zăcea undeva într-o temniță subterană, ale cărui teorii nu conveneau anumitor oameni suspuși. Amantes are puțin timp să-și pună în aplicare planul de a-l salva pe călugăr, acesta urmând a fi tras pe roată în dimineața următoare. Pătrunde așadar noaptea în temniță și îl scoate de acolo pe bătrânul rănit și bolnav. Însă, pe lângă faptul că îl duce pe călugăr în spate, trebuie să se și apere de soldați.
La un moment dat este rănit grav. Rănile nu sunt mortale, dar pierderea de sânge pe parcursul drumului îi poate cauza moartea. Nefiind niciun sat în apropiere, se oprește într-o pădure unde călugărul îi spune: Dumnezeu să te binecuvânteze, fiule, mulțumesc că m-ai salvat. Amantes îi răspunde: Nu am nevoie de binecuvântarea lui Dumnezeu, pentru că nu cred nici în rai și nici în iad. Și am făcut totul, fiindcă așa am decis eu. Își a rămas bun de la călugăr și îi spune să-l lase singur în ultimile sale clipe. Își trage sabia aproape și așteaptă ca tot sângele să îi se scurgă și să moară. În timp ce asasinul își dădea sufletul, apare un înger și un demon. Amantes făcuse atât bine cât și rău în timpul vieții. De fapt, făcuse la fel de mult bine ca și rău. Demonul îl voia în iad din cauza crimelor pe care le-a făcut. Îngerul pretindea că războinicul făcuse mai mult bine, de aceea era al lui și că îl va duce în rai. Atunci a apărut Il Separatio, entitate care fusese văzută o singură dată doar de Dumnezeu când a separat lumina de întuneric. Și a spus către înger și demon: Omul a făcut la fel de mult bine ca și rău și niciunul dintre voi nu-l poate avea. Puterea absolută a lui Il Separatio face ca îngerul și demonul să dispară instantaneu. Odată ce au fost alungați, rănile lui Amantes s-au vindecat, iar Il Separatio îi se adresează cavalerului cu următorul mesaj: Ridică-te, căci nu mai ai nicio rană, tu vei trăi cât vrei. Dacă ai să faci rău, nu contează. Balanța se va compensa, căci se vor naște alții care vor face bine. Dacă vei decide să faci bine, tot nu contează, pentru că se vor naște alții care vor să facă rău. Tu nu mai existi pentru acest univers. Trăiește pe pământ cât vrei, până când această specie va dispărea. Te poți muta oriunde vrei cu puterea minții, chiar și în locuri neștiute de acest pământ. Când te vei sătura de tot, chiar și după milioane de ani, cheamă-mă și am să-ți explic care este rolul nostru. Amantes a fost readus la înfățișarea lui așa cum era la vârsta de 30 de ani. De asemenea, se spune că a devenit nemuritor și avea o mare putere. Nu mai putea muri, nu se mai putea îmbolnăvi. Era tânăr și puternic și putea să facă orice își dorea. Legenda spune că s-ar putea teleporta prin piatră în interiorul munților, în alte luni, chiar și pe soare și în interiorul soarelui. Într-o formă subtilă, lucrul acesta simbolizează puterea absolută a lui Il Separatio. Cât despre neutralitate, se spune că această entitate este atât de neutră încât îi lipsește chiar și forma. Pentru a fi vizibil, pentru a fi văzut de ceilalți, Il Separatio apare întotdeauna ca o figură într-o mantie neagră cu glugă, dar nicio mână, picior sau față nu îi se vede vreodată. Acesta este aspectul neutru, identitatea evazivă a lui Anonymous și, după cum v-ați prins până acum, nu mă refer la gruparea de hackeri. Cel mai interzis aspect, dacă îmi permiteți să spun așa, pe care Il Separatio îl simbolizează, este opțiunea pe care o oferă. Un text vechi interzis din cartea Cabala Speculum conține o gravură înfățișând oameni, bărbați și femei, legați cu lanțuri de întreaga creație, sugerând astfel că dacă aceste lanțuri ar fi rupte, atunci oamenii ar putea deveni ei înșiși zei. În mod similar, lanțurile simbolice care îl țineau legat pe Amantes dispăruseră toate. Devenise complet și absolut liber, găsind atât libertatea cât și o ieșire din sistem. Se pare că acesta este adevăratul sens al lui Il Separatio, ruperea lanțurilor care ne țin captivi în sistemul creat. O legendă adevărată sau nu, povestea lui Il Separatio rămâne una fascinantă și nu va fi uitată curând.